pachet de timp. Mă duc în jos. Ăsta e Nike, stai să-ți dau 5 lei. El are bani ăsta, las 5 lei asta. E Nike, блядь, nu să vreau 5 lei. Ăsta e să-ți dau 5 lei, tu asta nu mă interesează. Dacă e Nike o tărzetă și o zic că... Băi, că-i spui capul tabla și e mei. Nu mă udi. Lui Nike, da. Lui Nike e... Și nici tot ne-a spus. A spus de acasă, pe gheasă. Mătria asta, că nu a fost Ana la voi. Da. Nu știepte. O, ia ca aici. Asta nu știu asta. Ce faci motra asta de om deștept asta? Cine te știe că crede, băi? Eu ești până cu ușoară, băi. Asta lui Bejan. Ouă, betone. Dacă ouă chiar. Ia și nu cu ouă șala. Domnul să-mi dă n-aia mâncă. Ia și nu cu ouă șala, blea. Întâi n-au de l-au mâncat. Prechid ouă trei n-au. Ouă trei. Ușoară, blea. Asta. Oi de cane, ți-i spui asta la băieți să nu uitați. Băi, Sofrone, vino încoace. Sofrone, da, domnul. Eu își vieză și eu încuchiește, băi. Eu își pun asta și drepte. Motoc. Ei învață, ei nu învață nimic, băi. Zău, mani voastră. Băi, Sofrone, tu ești măi, vecin cu mine. Și? Ăsta-ți dau două în cap. Băi, domnul. Ești un pulez morsul, ești bine pez, dar mai 200 de ani. Dar nu, bă, mă tuc, să-ți fută, mă duc. Alexandru Ivanș, mă scuzați, eu mă retrag. Băi, tu retragi în mușă ăsta. Băi, să frage. Ești toarnă la pățănăș 200 de ani. Băi, de Belan și mergi treci în... Dă-ți pune altă fază. Băi, Dilane, Suntem motor, la ora. Noroc. Noroc. Băi, cât cu asta a fost operat digital? Digital. Eram și eu atunci. Trimici, mă. Și eu așa Și eu ajuns cu... aur între... Dar psihotare cât e? Băi, știi că roce lungul, scuborec la 3 etaj la noi la ora. Vă 3 scări. Dar motoc se uita la ora. Alexandru Nicolae, se poate să vă urcați înapoi. Lung. Și vrei, băi. Igor, eu ți-am spus foc, Cristi. Coniac să-și. Da, motoc se lungul se coboră, dar motoc era la 3 etaj. Deci, motoc lungul se coboră. Deci, Alexandru Nicolae, se poate să vă urcați înapoi, vă 3 drepte, decanul vă cheamă. Băi, mă grăghesc ei. Mă grăghesc ei și eu și mă grăghesc. Poate o să spun pe la cap. Zici-o mă râd. Băi, eu mă grăghesc ei pe la mine în cabinet, în laborator, mă am de făcut niște chestii. Motoc cu tot grăiesc. Alexandru Nicolae. Poate, vă cheamă decanul o chestie urmă. Las că știu eu și mă cheamă decanul, băi. Fă trai să-mi schimba. Motoc. Alexandru Nicolae. Îi chem decanul, 50 grame. Lasă-le 50 de grame. Pe 50 de grame. Eu am niște treabă, băi, la mine acolo. Cum zici el, pentru 50 de grame... Pentru 50 de grame să eu am din blafe la mine, băi, laborator. Motoc iar. Ei, domn motoc, hai câte 100 de grame. Am uși, măi, am uși, măi, suie n-ai, băi. Ei, hai, domn motoc, noi te așteptăm. Ei, noi te așteptăm. Motoc. Nea Nicolae. Fă-te-mi de canal. Am uși, măi, suie, băi. Măi, Nicolae, pizdos, n-am jos. Nea Nicolae. Nea Nicolae. Două măsă eu de... Vasile Tiemuș, să nu face mare agitație. Dumnezeu măsi, blea, Nena Vasina, blea și mă. Nicolae, noi. Nea Nicolae. Vasile Tiemuș, să nu face mare agitație. Suntem în... Nea Nicolae, nu Dumnezeu măsi. Eu pamoș ție să zic cum să zici el noi în laboratoră. Vasile Tiemuș, noi suntem în proces. Și proces Dumnezeu, mama, dumneavoastră discursul, dragi studenți, ascultați. Dumnezeu măsi înapoi. Hristosul, mă fut înapoi. Bă, unuși. Băi, Vasile Tiemuș, vino-i clași. Hai, și sărător. Nu s-au deschis examenul. Alexandru Nicolae, o 50. Eu am venit imediat. Hai, o la nici 60. Hai.